Bine ați venit, dragilor din Zodia RAC, oriunde v-ați afla în această lume. Suntem din nou împreună la o nouă lectură generală pentru luna august, ultima lună de vară a acestui an 2026. Așa că, dragilor, toți cei care aveți nu doar soarele, ci și luna, Venus sau poate ascendentul în Zodia RAC, această lectură este de asemenea și pentru voi. Desigur, vreau să le mulțumesc încă de la început tuturor celor care sunteți deja aici, care mă susțineți prin fiecare like, prin fiecare comentariu, prin fiecare gest de apreciere și, desigur, prin fiecare gând bun care vine din partea voastră, așa că mii și mii de mulțumiri tuturor. Cei care sunteți pentru prima dată aici pe canal, vă urez bun venit, iar dacă la finalul acestei lecturi simțiți că ați rezonat sau pur și simplu v-a plăcut, nu ezitați, dragilor, să vă abonați. Este gratuit și în felul acesta nu veți pierde niciuna dintre lecturile mele. Și acum, dragii mei, așa cum bine v-am obișnuit de atâta vreme, la începutul acestei lecturi voi face așa o mică sinteză din punct de vedere astrologic vis-a-vis de această lună august. Aș spune că este luna august, are, cum să spunem, mai ales din aspectele care se conturează din punct de vedere astrologic, este una dintre cele mai importante luni ale acestui an. De ce? Pentru că punctul central al lunii este eclipsa totală de soare de pe 12 august, care se petrece în zodia Leului și din punct de vedere astrologic, atunci când dau loc aceste eclipse, vin și momente de schimbări importante, perioade care se închid, cicluri care se află la finalul lor și, desigur, vor deschide altele noi. Chiar dacă această eclipsă are loc pe 12 august, apare o perioadă premergătoare, cam 2 săptămâni înainte se simte ceva în aer, iar după eveniment, pe o perioadă, aș putea spune chiar de 3 până la 6 luni, unii astrologi o lungesc chiar și mai mult, apar, să zicem așa, rezultatele, consecințele acestei eclipse. De asemenea, sfârșitul lunii august avem și o lună plină în Pești, însoțită de asemenea de o eclipsă de lună. Asta face ca întreaga luna august să fie cuprinsă între două eclipse, între două momente astrologice care ne invită, pe de-o parte, să fim mai curajoși când e vorba de lucruri noi, de experiențe noi, iar pe de altă parte să lăsăm în urmă ceea ce nu ne mai reprezintă. Pe de altă parte, chiar dacă mă repet, avem ceva și cu axa asta a nodurilor lunare. De ce? Pentru că nodurile lunare se află pe axa Pești-Fecioară. E o axă care ne vorbește foarte mult de echilibru dintre ce simțim și ce trebuie să facem. Există un echilibru care ne îndeamnă ca unele lucruri să le lăsăm să se așeze exact așa cum trebuie. Să nu le grăbim, să nu încercăm să le controlăm. Și pentru că mare parte din luna august soarele o petrece în zodia Leu, dat fiind și faptul că avem și un Jupiter tot în Leu, avem și această eclipsă totală de soare tot în Leu, asta ne îndeamnă să fim curajoși, dar să fim autentici. Este această idee care se iese în evidență că ceea ce este autentic are șanse să se consolideze. Dar ceea ce este fals, ceea ce este construit doar din măști și aparențe, care, din păcate, pentru mulți dintre noi nu ne mai reprezintă, încet, încet începe să-și arate
fața reală, fisurile. Așa că august, dragilor, vine cu o energie foarte intensă, ne poate deschide uși, cu siguranță, uși importante, la nivel colectiv cel puțin, dar ce facem noi? Pasul nu ne împinge. Hai, treceți prin această ușă. Pasul trebuie să-l facem fiecare dintre noi. În ceea ce privește zodia voastră în particular, din punct de vedere astrologic, trebuie să vă spun că luna august vă îndeamnă să vă gândiți mai mult la ce este cu adevărat important pentru voi. Este o perioadă în care puteți pune bazele unui lucru stabil mult mai mare, dar și în care veți înțelege că uneori schimbarea începe din felul în care voi vă vedeți pe voi înșivă. Asta așa, la modul general. Dacă vorbim de muncă, la locul de muncă pot apărea ocazii în care voi să vă faceți remarcați sau chiar să primiți mai multe responsabilități. Pentru unii dintre voi poate fi, nu știu, începutul unei etape noi, așa că aveți încredere în ceea ce știți să faceți și nu vă subestimați. Din punct de vedere bănesc, planul financiar este unul dintre cele mai activate în această lună pentru voi. Pot apărea surse noi de venit, că e o mărire de salariu sau, nu știu, dorința de a pune un pic mai bine în ordine bugetul. În același timp trebuie să evitați cheltuielile făcute doar din impuls sau din dorința de a impresiona pe cineva. Dacă vorbim de relații, pentru cei aflați într-o relație, luna august aduce nevoie de mai multă siguranță, de mai multă stabilitate, așa că este o perioadă bună pentru ca voi, nu știu, să vă faceți planuri pe termen mai lung. Să discutați deschis despre viitorul relației voastre. Iar acolo unde există încredere, cu siguranță relația poate deveni și mai puternică. Cei singuri, luna vă poate aduce o persoană cu care să împărtășiți aceleași valori și aceeași viziune asupra vieții. Totuși, nu vă grăbiți să trageți concluzii. Lăsați timpul să vă arate dacă ceea ce voi începeți în această lună poate avea o bază solidă. Adică mergeți pe ideea, de multe ori graba strică treaba. Și acum haideți să vedem, înainte de a scoate energia generală, ce este important de știut pentru fiecare săptămână întreagă a lunii august. Prima săptămână avem aici o energie feminină tânără cu care veți avea de-a face, fie printr-o relație sau, nu știu, orice. Va ieși în evidență această energie tânără feminină. Cea de-a doua săptămână aduce niște situații, evenimente legate de familia ta, de unde provii tu, familia ta de sânge, care va fi important. Cea de-a treia săptămână ne vorbește de un personaj feminin drept. Cineva, orică veți avea de-a face, ori vă veți relaționa, conexiune cu o femeie blondă sau cu părul gri sau chiar cu părul alb, ten deschis. Cert este că acest personaj feminin este cineva drept, cineva corect. Și avem în ultima săptămână întreagă din august, vă veți afla într-o poziție de autoritate, într-o poziție de putere, vis-a-vis de o situație sau de un context. Și acum, haideți să vedem care e energia generală pentru voi, dragilor din RAC. Pentru luna august, care e energia generală pentru dragii mei din RAC în luna august. Care este energia generală? Bun.
Dragii mei dragi, avem vântul nopții și sfârșitul iernii. Sună așa ca în serialul ăla cu sfârșitul iernii. Uite că nu vine mie. Ceva cu tronul. În fine, nu e important. Haideți să trecem la explicația energiei. Dragii mei, vântul nopții arată o confruntare cu anumite frici, temeri ascunse sau emoții, poate chiar din subconștientul vostru, care vor ieși la suprafață, nu pentru a vă face rău, ci pentru a fi eliberate și vindecate. Puteți avea temeri, gânduri neclare, dar acestea nu sunt acolo, cum am mai spus, ca să vă blocheze. Ele sunt acolo ca voi să le înțelegeți, să le eliberați, să le conștientizați și să nu le evitați. Să acceptați poate că și voi sunteți vulnerabili. Este ca o eliberare, e nevoie de această eliberare emoțională, dar și mentală. Avem sfârșitul iernii, care îmi vorbește de sfârșitul unei perioade dificile, începutul unei faze de regenerare în care lucrurile cumva revin la viață. Începeți să vedeți că se așează anumite situații într-un mod pozitiv, că poate o perioadă de stagnare, de dificultate sau de blocaj în sfârșit se apropie de final. Chiar dacă această schimbare nu este încă complet vizibilă, să știți că procesul de refacere deja a început. Așa că pentru voi, eu aș spune că luna august este o lună de curățare, pur și simplu. Haideți și de eliberare în același timp. Haideți să vedem ce ne spune tarotul, ce vine pentru dragii mei din RAC în luna august, atât pe plan profesional, financiar sau sentimental. Să vedem ce ne spune tarotul. Să vedem. Și avem pe parte profesională o regină de cupe. Aici puteți fi chiar voi. Interesant, se repetă la cine? Cred că la Berbec sau la Taur mi s-a mai repetat doiul. Și la voi se repetă. Avem deci o regină de cupe, 2 de spade, 2 de monede. Dragilor, aș spune că voi excelați destul de bine la locul de muncă, pe tot felul de proiecte care în general implică relațiile cu oamenii, da? Sau cu comunicarea. Unii dintre voi chiar vă puteți ocupa de managementul unei echipe, alții vă puteți ocupa de tot felul de consilieri, da? Proiecte creative. Cert este că încă de la începutul lunii sunteți un pic mai sensibili la anumite critici. Posibil să încercați să evitați tot felul de conflicte și aici mare atenție. De ce? Pentru că puneți emoția altora mai presus de propriile voastre nevoi. Iar asta, desigur, duce la ideea de a fi exploatat. Pentru că alții vor beneficia, iar voi veți fi, din păcate, nu atât de beneficiați. De multe ori să știți că sunt conflicte necesare ca voi să lămuriți niște lucruri sau să le puneți la punct sau să puneți niște limite sănătoase. Așa că, din ce văd eu aici cu doiul de spade, lucrul ăsta vă duce pe voi la acest doi de spade care îmi vorbește de o situație în care chiar trebuie să luați o decizie. Voi aveți tendința și în această lună să tot amânați, să evitați aceste conflicte. Unii dintre voi nu știți exact ce fac, schimb locul de muncă. Faptul că evitați aceste conflicte la serviciu sau, nu știu, unde vă desfășurați voi activitatea, amânați de fapt o discuție importantă
încercând să păstrați un echilibru care să știți că va fi decât temporar și care, din păcate, nu va dura la nesfârșit. Amânarea acestor discuții importante în încercarea voastră, bună de-al minteri, intenția voastră este una bună, de a evita, da, tot felul de conflicte, de fapt voi veți ignora o problemă reală care vă implică inclusiv pe voi. De asemenea, cu doiul de monede aici, trebuie să vă spun că în această lună veți vrea, nu veți vrea, dar vor apărea niște situații în care voi chiar va trebui să alegeți. Va trebui să alegeți și lucrul ăsta, să știți că pentru voi va fi benefic. De ce? Pentru că veți evolua. Veți vedea exact ce va duce stabilitate, ce va duce rezultat real. Chiar pot apărea și niște oferte, niște propuneri de colaborări pe care ar trebui să le luați în calcul. Chiar dacă nu vin din exterior, pot veni de la actualul loc de muncă. Dar, cum am mai spus, sunt situații în care nu trebuie să înghițiți orice, oricum și de la oricine. Trebuie și niște limite sănătoase. Pe partea bănuților avem un rege de monede, zodii de pământ, Taur, Fecioară, Capricorn. Aici avem și un paș de cupe, zodii de apă, Rape, Scorpion și un as de spade. Dragilor, cu acest rege de monede, nu știu dacă pot apărea niște câștiguri micuțe legate de ceva emoțional, nu știu, de vânzarea ceva. Puteți primi chiar și un mic cadou, să spunem, financiar de la o persoană cu putere, o persoană care dispune de această stabilitate materială. Pe de altă parte, aș încerca să spun, nu fiți naivi. Nu fiți naivi, de ce? Pentru că, mai ales dacă vi se fac tot felul de promisiuni nerealiste. Pe de altă parte, nu cheltuiți impulsiv pe lucruri care să vă aducă o plăcere imediată. Asul de spade în această situație îmi vorbește de clarificări vis-a-vis de niște situații financiare, prin faptul că în sfârșit veți avea ocazia ca voi să vedeți exact cam cum stați cu banii, cu această situație. Unii dintre voi chiar puteți lua o decizie financiară importantă sau poate apărea o idee foarte strategică din punct de vedere financiar. Acum, posibil să primiți o propunere la care trebuie să fiți atenți, filtrați această propunere, mai ales când e vorba de bani. Mai ales când e vorba de bănuți. Mergem mai departe pe plan sentimental. Cei care vă aflați într-o relație, avem un 4 de cupe, un 9 de monede și un 5 de bâte. Dragilor, 4 de cupe. Se pare că există deja foarte accentuat un sentiment de nemulțumire. Desigur, pentru cei care rezonați, mare atenție cu ceea ce spun eu aici. Există un sentiment de nemulțumire în cuplul vostru, în relația voastră. E ceva care categoric nu vă place. Sau există o lipsă de entuziasm.
De ce? Nu știu, din cauza rutinei, din cauza faptului că nu e nimic nou sub soare în relația voastră, din cauza unei comunicări foarte slabe. A apărut o distanțare între voi sau pur și simplu simțiți că nu mai există emoție, implicare emoțională. Și uneori e posibil ca unul dintre voi să ignore gesturile celuilalt. De ce? Poate pentru că se concentrează, din câte văd eu aici, pe realizări pur materiale sau personale. Există o anumită independență în relația voastră, în care fiecare are propriul spațiu. Acum, eu aș spune că, nu știu dacă neapărat parcă e prea multă independență. De ce? Pentru că, din păcate, văd aici un 5 de bâte. Așa că pot apărea, eu aș spune, mici conflicte sau rivalități, poate discuții legate de planuri, de orgolii mari sau de cine are dreptate. Că poate fi bun și acest lucru, de ce? Pentru că voi aveți ocazia să învățați, de fapt, cum să gestionați anumite tensiuni în relația voastră. Dar în același timp să știți că atâta timp cât există foarte mare competiție într-o relație, încăpățânare, asta poate tensiona, aduce aceste tensiuni în relația voastră, pot apărea frustrări, mai ales dacă unul dintre voi nu acceptă niciun fel de compromis. Desigur, aici fiecare decide ce face cu aceste energii. Rămâne la latitudinea fiecăruia. Cei care sunteți singurei, avem un 4 de bâte. Trebuie să fac o mică paranteză. Și aici văd, cel puțin pe plan sentimental, se repetă cifra 4. Cifra 4, de regulă, reprezintă arhetipul muncitorului, al constructorului. Dar în același timp, să știți că e guvernat, să spunem așa, de Saturn și uneori chiar de Uranus. Asta mi-arată stabilitate, dorință de structură, dorință de, cum să spună, de organizare, de a crea ceva solid, de a susține o realizare la nivel concret. Da? Dorința voastră de a avea ceva stabil din punctul ăsta de vedere sentimental, dar și de a pune un pic de ordine în viața voastră. Și s-a văzut și din punct de vedere astrologic acest lucru. La voi, dragilor, avem aici un eveniment posibil încă de la începutul lui august, frumos, un eveniment posibil familial. Dar să știți că acest eveniment, nu știu, poate să fie legat de o firmă foarte mare, sunteți invitați într-o locație foarte așa glamuroasă. Sau la acest eveniment aș spune că descoperiți relații noi, puteți întâlni persoane care caută armonie, caută siguranță în relație. Aveți grijă cât de selectiv sunteți. Da? Nu căutați perfecțiunea și luați ce este bun și ceea ce rezonează cu voi. 10 de monede îmi spune că voi într-adevăr vă doriți ceva stabil, ceva serios, fără aventuri. Apare dorința de-a lungul lui august, dorința asta de a construi poate o familie, de a căuta un parteneră matură, stabil. Și apar gânduri legate de viitor, gânduri legate de siguranța voastră, chiar și din punct de vedere material. Pe de altă parte, 2 de bâte îmi arată faptul că voi vă gândiți cam ce fel de relație vreți, cum să o abordați.
Chiar puteți avea parte de niște întâlniri cu intenția clară de a găsi acea persoană potrivită. Este o lună potrivită ca voi să priviți relația în sine pe care vă doriți cu mult mai multă limpezime, cu mai multă claritate. Și chiar aș spune că ceva se va întâmpla, ce vă va scoate din cotidian, din zona asta cu care deja v-ați obișnuit. Pe de altă parte, sunt șanse ca voi să cunoașteți pe cineva care are stabilitate financiară. Haideți să vedem acum și care e mesajul general, așa, pentru voi, dragilor din RAC, în luna august, din înțelepciunea oceanului. Ia să vedem care este mesajul pentru dragii mei din RAC în luna august. Mesajul pentru dragii mei din RAC. S-au întors decât cele două. Bun. Și avem perla înțelepciunii, cum să nu? Avem perla înțelepciunii care ne spune îmbrățișează înțelepciunea vârstei și lasă ca acea lumină puternică a adevărului să-ți ghideze drumul. Și mai avem încă unul, cristalul peșterii, fii fluid cu ritmul vieții și lasă ca apa schimbării să-ți aducă noi începuturi. Începem cu acest mesaj, perla înțelepciunii. Ideea este în felul următor. O perlă, inițial, nu îi trebuie foarte mult timp, da? Până se dezvoltă, până iese și o vedem atât de frumoasă și atât de prețioasă. Da? Deci ea nu se formează așa peste noapte, apare în timp, printr-un proces destul de lent. Cam așa este și înțelepciunea despre care vorbește această carte, este rezultatul experiențelor trăite. Așa că voi, se pare că ați acumulat, mulți dintre voi, deja suficientă experiență pentru a face alegeri bune. Cumva, parcă nu mai este nevoie să te lași condus de teamă, de frică, de îndoieli sau de părerile altora. Pentru că voi aveți în voi înțelepciunea necesară ca voi să recunoașteți adevărul și să mergeți pe drumul care este potrivit pentru voi. Pe de altă parte, sugerează într-un fel cu această lumină a adevărului că anumite lucruri care până acum au fost neclare, dintr-o dată pot deveni evidente. Așa că este un îndemn ca voi să aveți încredere atât în lecțiile voastre de viață învățate, cât și în propria voastră intuiție. În ce privește al doilea mesaj, cred că mai degrabă s-ar traduce peșterile cristal, da? Sau să-i zicem așa, peșterile de cristal. Da? Ce ne spune? Să curgeți în armonie cu ritmul vieții și să lăsați, desigur, apele schimbării să vă poarte către un nou început. Eu aș spune că au o legătură între ele aceste mesaje. De ce? Pentru că dacă prima carte spune ai încredere în înțelepciune, în adevărul pe care l-ai descoperit, cea de-a doua cumva adaugă acum este timpul ca voi să mergeți înainte, să acceptați schimbarea. De ce? Pentru că viața voastră e posibil să intre cu siguranță într-o nouă etapă, iar schimbările nu trebuie privite ca o amenințare, ci mai degrabă ca o șansă ca voi să creșteți. Așa că nu încercați să controlați fiecare detaliu sau să vă agățați așa de tot ceea ce aparține de trecut. Pentru că voi, dacă acceptați acest nou ritm al vieții și aveți încredere în acest proces, schimbările te vor duce exact acolo unde ai nevoie
să ajungi. Așa că, dragilor, cam acestea sunt mesajele pentru voi. Eu vă mulțumesc tare mult pentru atenția și faptul că ați fost alături de mine. Până data viitoare când ne vom reîntâlni la o nouă lectură, nu uitați, suflete frumoase, să gândiți înalt, să zburați înalt și desigur să lăsați ca pacea, credința, lumina și iubirea să vă însoțească la fiecare pas.